Dumnezeu m-a beneficit ca să mă aflu în preajma Părintelui care murea și la aceste biserici și mai apoi ca fiind cornicesc mai bine de 30 de ani. O grație Domnul care s-a sunat cu mine bine. Este o perioadă în care am putut să văd diferite echipuri ale Părintelui, mult și bine lucrătoare, asupra sufletului meu, din care m-a format. Și sunt un om păcătos și acuz povara nevrednicii mele, până a evoca aceste lucruri, aceste echipuri ale Părintele Nicolae. Și simt că ar fi mai cuvenit ca să încerc această evocare a celor chipuri care mie mi-au fost surse de rodnică lucrare duhovnicească, prin chiar cuvintele Părintele. Și vă cer îngăduința să vă rețin atenția cu aceste cuvinte care, cel puțin, din punctul meu de vedere, transmit vederea acestor chipuri lucrătoare, multor lucrătoare ale Părintelui. Bunoară, spune Părintele, iubiți-ne, faceți din casa voastră o bisericuță de rugăciuni. Și în fiecare seară, toți care sunteți în casă, ziceți împreună Tatăl nostru. Și prin această rugăciune, unindu-vă cu numele lui Dumnezeu, vine și vă vizitează însuși Dumnezeu care ține făgăduința. Că unde sunt doi sau trei adunați în numele meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor. Deci, ce ne spune Părintele? Faceți din casa voastră o bisericuță de rugăciune și străduiți-vă, implicit înțeleg eu, ca să fiți cât mai mulți cei din familie atunci acasă, pentru rugăciunea comună, în comunie, pentru că în felul acesta îl dobândim pe Dumnezeu și în felul acesta dobândim pe Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu. Din aceste cuvinte ale Părintelui, văd chipul său de teolog al comunii. Mai spune Părintele, iubiții mei, în momentul în care reușești să-ți identifici vrășmașul, ca să vezi de unde îți vine, de unde îți vin răutății. În loc să răspunzi unei chemări egoiste și să te răzbuni pe cel care îți face rău, caută să-ți biruiești pornirile cele rele ale sufletului tău și întoarce și celălalt obraz. Spune o vorbă bună și iubește-ți vrășmașul. În clipele acelea, nu poate fi o mai mare bucurie pentru sufletul unui creștin, decât știind că îl primește un cuvânt dumnezeiesc care spune iubiți pe vrăjmașii voștri și atunci vei pătrunde în taina dumnezească a iubirii. Deci Părintele ne învață, văd eu aici, ce înseamnă a-ți întoarce și celălalt obraz. Pe de-o parte ne învață că păcătoși fiind avem această chemare egoistă pe care trebuie să o biruim la pornirea și ne învață și ce înseamnă acest întoarce și celălalt obraz. Și spune
Generație că înseamnă să-i spune o vorbă bună celui din cauză, vrăjmașului. Și în felul acesta îl și iubești. Deci calea de a iubi, o cale de a iubi este să-i spune o vorbă bună. Și cât de greu se face așa lucru față de cel care ți-a făcut sau să face încăpunare rău. Și miza, înțeleg, aceasta este că procedând așa, iubindu-ne vrăjmașul, împlinim cuvântul Dumnezeu și atunci vom pătrunde, spune Părintele, în taina dumnezească a iubirii. Vezi, nu spune că în taina iubirii dumnezești, ci spune în taina dumnezească a iubirii la nivelul nostru uman. Deci taina între noi ca oameni, adică și iubirea între noi ca oameni, este o taină dumnezească. Drept chip al tainei iubirii dumnezești. Și aici văd chipul de semănător și văzător ziditoare ale Părintele. Mai ne spune Părintele Mahon. M-au părut, nu lanțurile care înlănțuiau gleznele, ci faptul că libertatea pe care ne-a dat-o Dumnezeu și frumusețea sufletului care a venit-o după timpul său în fiecare ființă omenească, a fost atât de degradată de cel rău, încât omul pentru om a făcut lanțuri. E tulburător și aici văd că Părintele, care a trăit ororile comunismului, nu le-a perceput, în primul rând, ca o catastrofă, ca o calamitate social-politică, în termenii lumești, în sensul acesta. Și le-a perceput ca încă o treaptă a căderii dumnezeiești, duhovnicești, a omului. Și mai spune legat de aceste perioade, de această perioadă a întemnițării sale, mai spune la loc. Vă mărturisesc că temnițele au fost altar în care rugăciunea se împletea. Ce trăire frumoasă! A fost altar în care rugăciunea se împletea. A mea cu acelui de lângă mine. Acelui de lângă mine, din celulă, cu acelui din celula de alături. Încât închisorile deveneau un semne. Ruguri aprinse pe trebuie Dumnezeu. Și în aceste cuvinte ale Părintelui, văd chipul său de trăitor duhovnicesc al ororilor comunismului. Probabil că nu au fost mulți trăitori în acest sens. Și slavă Dumnezeu că pe puțin eu zic așa, zic așa, că am putut să văd acest chip al omului care trăiește duhovnicește astfel de erori. Am fost și o contemporană așa o vreme, sigur, n-am trecut prin greutățile Părintelui. Dar realizez distanța foarte mare. I-am trăit în termenii, spun asta ca să tânăcina în care s-a aflat Părintele. Mă iertați că mă iau ca mine, că am trăit în termenii evenimentului și dimensiunii cotidiane, sociale și politice, de regim al acelor orori. Părintele a trecut peste, nu le-a ignorat. Nu le-a neutralizat. Le-a asumat și le-a depășit. A trecut Părintele peste, trăindu-le duhovnicește. Și închei toate câteva cuvinte, care mi se par foarte actuale și surprinzătoare prin tâlcuirea, prin mesajul care i-am trimis, prin transmit. Încă o dată, așa cum le pot vedea la puterile mele. Spune-mi, Părintele,
E un citat mai lung, dar e încărcat de trăiri care cred că le pot fi de folos, dacă le dăm atenție. Deci spune Părintele, în timp ce în alte părți este bagiocorită credința și sunt îndemnați oamenii să se îndepărteze de poruncile lui Dumnezeu, de rânduielile pe care Mântuitorul le-a dat pentru ca oamenii să perpeteze specia neamului omenesc pe pământ și știm așa se referă. În schimb, cei din neamul omenesc, le spune Părintele, parcă ar fi chemați de Dumnezeu cu o altă destinație pe fața Pământului. Se referă la acesta. Pentru că fie așa din deportare de poruncile lui Dumnezeu, care sunt în contra firii, sunt contemporane cu noi. Deci avem noi să se referă. Deci, parcă cei din neamul omenesc ar fi chemați de Dumnezeu cu altă destinație pe fața Pământului. Încât, unde nu s-a construit niciodată o biserică ortodoxă, la Roma, acum se ridică o catedrală ortodoxă românească. Unde nu au fost ortodoxi de la Sfântul Pape în Spania, la capătul Pământului pe Orocan, cum spune Părintele, foarte frumos, acum se ridică biserici ortodoxe românești peste tot. Încât trebuie, oarecum, să ne întrebăm, deci ne cheamă la trezie, înțeleg, trebuie să ne întrebăm și întrebându-ne să ne înfricoșăm de această chemare nouă a fraților noștri de a fi mărturisitori pentru Hristos Domnul până la capătul Pământului. Deci, văd cu cuvintele Părintele de aici lucru pe care, în acest tip al Părintelui, lucru pe care nu l-am întâlnit altă parte. Deci Părintele se zizează, ne atrage atenția, să punem la inimă și la suflet faptul că Dumnezeu, celor din neamul nostru, ne adresează o chemare în zilele acestea de a fi cu altă destinație, de a merge în altă direcție decât merge omenirea în general pe fața Pământului. Și ne spune că avem o mare responsabilitate, aceea de a fi mărturisitori pentru Hristos Domnul pe fața Pământului. Și această mare responsabilitate ar trebui să ne înfricoșeze. Pentru că, de bună seamă, pe casa vreau să ne spună. Vom da seama la judecată pentru acest lucru. Pentru că la judecată ne prezentăm cu faptele noastre, în ele îndrăzându-se, și cuvintele Părintelui cred că înțelesc această idee, am vindu și la Părintele Stăriloae, în ele îndrăzându-se și fapte care au făcut noi, care rămân pentru neamul nostru. Și acolo de pe Biserică și întâlnite Părintele ne arată, chiar ca să spun așa, gravitatea responsabilității pe care o avem în aceste vremuri. De a fi împotriva curentului, cu fața către Hristos Domnul, mărturisitor, pe toată suprafața Pământului. Acolo unde avem emigranți români, au această responsabilitate. Chiar dacă s-au stabilit acolo, dacă se reprință în cele spații, au această responsabilitate. De ce e important acest lucru? E important pentru că va veni vremea la judecată cu vorbea să vădea cum face lucru. Și în aceste cuvinte, și cu asta închei, văd chipul de patriot al Părintelui. Pentru că asta mi se pare a fi o formă specifică, ca să zic așa, cuvântul cam neputincios. O formă esențializată a ceea ce înseamnă să fii patriot de lumea noastră. Patriot român. Trezvia la care suntem chemați de Părintele pentru a înțelege responsabilitatea noastră ca neam în aceste vremuri. Deci nu declarați că iubesc neamul, iubesc istoria, strămoșii și așa mai departe, vreau binele. Nu înseamnă că astea sunt futile.
dar nu sunt în esența patriotismului, așa cum cred că putem să simțim din cuvintele părintele. Patriotismul înseamnă a contribui la trezirea acestei responsabilități și a ne asuma. Să vă mulțumim și bine-nvățați.